Salutare, oameni buni! Ușor, ușor iarna începe să pierdă teren. Și cât de curând o să dăm start lucrărilor prin livezi, prin curți, prin grădini, pe unde avem noi pomișori plantați. Ca noi să facem aceste lucrări corect, bine, ne trebuie și practică, ne trebuie și teorie, dar și niște scule pe măsură. O foarfecă bună, un firăstrău bun. Astăzi, în acest clip, vreau să vă prezint cum poți ascuți un firăstrău. Fără să te mai rogi de unul și de altul. Dom'le, hai să-mi asculte și mie firăstrău. Că știți ce se întâmplă. În momentul când omul lucrează pentru bani, nu-l doare burta de ce să faci. Cam asta e. Haideți să vă arăt cum puteți încerca să vi le ascuțiți dumneavoastră în gospodărie și, în același timp, să vă reglați dinții firăstrăului. Este un procedeu foarte important pe care, din păcate, mulți n-au de unde să-l știe, pentru că, nefolosind firăstrăul și neștiind de aceste mici secrete, în momentul când vezi că nu mai taie, efectiv le-ai aruncate și cumperi altul. Dar fiecare leu contează, așa că hai să-ți arăt cum să-ți ascuți firăstrăul singur. Este foarte simplu, eu ar trebui să fiu în atelier, dar am o problemă de sănătate și nu mă pot deplasa, așa că trebuie să vă arăt de aici din cameră. Poate dumneavoastră ați mers prin livezi mai mari și ați văzut la un moment dat, la un pom, o crenguță care este tăiată, să spunem, paralel cu pământul, o crenguță mai groasă și crestată, așa cum facem noi când altuim. Și v-ați întrebat, dar de ce o fi tăiat chestia asta? Vedeți, acest secret nu știu decât oamenii care chiar lucrează prin livezi. Că aici este o problemă, nu vreau să intru în polemici cu nimeni, mai bine tac și e mai bine. Deci, același lucru voi face și eu aici în cameră. Este foarte simplu. Firăstrăul, ca să putem să-l ascuțim, trebuie să îl ținem în poziția aceasta. Pentru că acești dinți era ascuțiți în mai multe unghiuri. Puteți să vedeți. Hai să vedem dacă se poate observa, să observ. Vedeți? Sunt niște unghiuri. Și noi nu putem să-l ascuțim pentru că el va flamba lama lui. Așa că, haideți să vă arăt cum se face. Deci o bucată de lemn pe care o tăiem. Am făcut o tăietură, o crestare, da? Și nu avem de făcut decât să băgăm lama lui invers. Ați observat, da? Am băgat-o invers, el va sta fix și acum nu ne rămâne decât să dăm cu pila pe dinți. Deci pentru să ascuțiți firăstrăul vă trebuie neapărat o pilă din asta triunghiulară. Ca ea să intre perfect, eu să încerc să vă și arăt, ca ea să intre perfect în aceste unghiuri. Și fiecare dinte este ascuțit și pe o parte și pe partea cealaltă, decât că unghiul este diferit. Cu ajutorul unei pile, observăm unghiul. Vedeți dumneavoastră, eu vreau să vă și arăt. Și cu o mișcare numai de dute, deci nu facem așa, numai de dute, luăm fiecare dinte în parte. Vedeți? Și așa mergem până la capătul celălalt. El are un dinte ascuțit pe față, unul pe spate. Deci noi vom merge pe cei din față prima dată. După aceea o să luăm firăstrăul, o să-l băgăm înapoi în această crestătură din lemn. Vedeți că el vine aici pe masă și așa te va ajuta. Adică la mine e foarte simplu, dar eu vreau să vă arăt. Și numai cu o mișcare de dute vom continua ceea ce am început. După ce am terminat absolut toată lama firăstrăului de ascuțit, noi trebuie să urmărim în primul rând ca dinții să fie la aceeași înălțime. Pentru că poate fi unul mai jos, unul mai sus. Atunci, dacă ei nu sunt la aceeași înălțime, este o problemă. Ei trebuie șlefuiți prima oară undeva sus și după aceea făcut ascuțitul propriu-zis. E mai mult de muncă. Dar asta se întâmplă mai rar. Mai poate fi vreun dinte rupt. La fel se întâmplă mai rar. Deci noi nu avem decât de verificat partea de sus. Ei să fie dinții foarte bine ascuțiți. Și cel mai important lucru la un firăstrău, ca să-ți meargă, să taie foarte bine, ați văzut că el are tendința să se
blocheze în lemn. În momentul ăla, iei un firăstrău și vrei să tai și se blochează în lemn. Și zici, bă, nu mai taie. Nu este adevărat. Este, într-adevăr, și o parte vina firăstrăului că nu mai taie, dar, în mare parte, este problema ceaprazului. Adică el, firăstrăul, deci un dinte este dat spre mine, unul spre cameră. Unul spre mine, unul spre cameră. Acesta se numește ceapraz. Cu cât ceaprazul este mai mare, cu atât firăstrăul va tăia mult mai ușor. Adică tu vei trage de firăstrău mult mai ușor. Ca tu să reglezi acești dinți este foarte simplu, dar necesită puțină atenție. În două modalități. Prima modalitate. O șurubelniță dreaptă. Vedeți? O șurubelniță dreaptă normală. Care? Haideți să vă arăt așa. Deci o șurubelniță dreaptă care se introduce între dinți. Încerc să vă arăt. Și cu o mișcare de rotire. Dar o mișcare mică. După aia verificăm. Jumătate de rotire. Vom forța și un dinte se va duce în dreapta, unul în stânga. Facem tot până în capăt și ceaprazul nostru este gata. Ți se pare prea greu să faci cu șurubelnița, cum v-am spus, adică băgat la fiecare dinte și forțat? Te mai învăț ceva. O lingură. Eu asta am găsit pe ei, n-am putut să ajung în atelier. Un bonfire. Priviți. Totdeauna, dacă e, trebuie să găsiți ceva material mai tare. Adică lingura mi se pare destul de tare. Și facem o fantă, o tăiere în lingură. În coada lingurii. Ia priviți. Puteți să tăiați chiar și cu un flex, dar acolo e o problemă, pentru că fanta aceasta nu trebuie să fie foarte mare, că nu mai pică bine pe dintele firăstrăului. Deci, ați făcut acea fantă. Și ce ne rămâne de făcut? Băgăm firăstrăul cum v-am arătat. Crestătura va veni pe dinte. Și cu o mișcare când spre mine, mișcăm celălalt dinte în partea opusă. Următorul dinte spre mine, celălalt dinte pe partea opusă. Și așa vom face până la capătul lamei firăstrăului. Și vă spun că veți obține acel ceapraz, cum îi spun eu. Este reglatul dinților firăstrăului pentru ca el, în momentul tăierii, să formeze un șanț aproape încă o dată decât grosimea lamei firăstrăului. Și acel șanț va face ca firăstrăul să meargă mult mai ușor și să nu se înnece în lemn. Deci, oameni, cam asta e tot. V-am învățat cum să ascult un firăstrău. Încercați. Nu sunt lucruri pe care eu le găsesc cine știe pe unde puse și vi le arăt dumneavoastră. Nu. Sunt lucruri pe care eu le fac de ani de zile și la mine au dat rezultate. Și vă asigur că și la alte persoane. Dacă dumneavoastră aveți o problemă cu un firăstrăiaș și vreți să-l ascuțiți, o pilă, o șurubelniță sau, mă rog, altă bucată de fier pe care ați făcut o crestătură pentru a regla dinții și vă spun că totul va merge perfect. O să aveți un firăstrău care își va face datoria pe deplin. Nu rămâne decât mâna și omul să aibă ambiție. Toate cele bune și să ne revedem cât mai curând. Numai bine!